Îți place sentimentul acela electrizant când afli ceva complet nou? Vrei să fii mai isteț? Pune pe ecranul de blocare Wybet, aplicația care îți dă răspunsuri la toate întrebările de tip ce despre lume. Apoi urmează doar 3 pași. Wybet pornește de la curiozitățile tale și de la întrebările pe care nici nu știai că le ai și îți arată principiile după care funcționează lumea, de fiecare dată când aprinzi ecranul de blocare. Iar când te uiți la telefon din reflex, te trezești dând din cap. Așa e. Momentele acelea electrizante de aha, când parcă ți se deschide o nouă perspectivă asupra lumii, apar de peste 100 de ori pe zi. În plus, AI-ul îți pregătește din timp întrebări de continuare, care îți stârnesc și mai mult curiozitatea, dar și întrebări importante la care nici nu știai că vrei răspuns până nu le vezi. Și îți oferă și explicații pe înțelesul tău, așa că intri dintr-o curiozitate în alta. Așa, fără să-ți faci timp separat pentru studiu. Ajungi rapid să știi mai multe despre lume și să o înțelegi mai în profunzime, iar gândirea ta se dezvoltă vizibil, în mod natural. Instalează Wybet, aplicația 100% gratuită și devină mai isteț într-un mod distractiv, fără efort.